Scorpion, bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Hai să vedem pentru tine, în ceea ce privește aceste energii ale acestei persoane care vine înspre tine în următoarele 7-8 zile. Ce avem pentru Scorpion? Ce mesaj avem aici? Voi extrage, bineînțeles, mai întâi un mesaj din partea acestui oracol și este pentru tine, direct pentru tine, de la sufletul tău. Și vină, eu îmi accept responsabilitatea pentru starea mea de bine. Eu accept responsabilitatea pentru starea mea de bine și cred că este cea mai mare responsabilitate pe care poți să ți-o asumi. Văd și echilibru aici. Eu aduc o stare de armonie perfectă în lume și aduc acest lucru sau fac acest lucru fără niciun fel de judecată. E atât de ușor să cădem în acea capcană de a eticheta, nu? Parcă așa era. Da, scuze. Atât de ușor cădem în acea capcană de a eticheta lucrurile ca fiind bune sau rele sau sunt într-un anume fel. În principiu de a eticheta bun, rău, de a pune lucrurile în aceste două categorii. E atât de ușor de a face acest lucru și cred că tu ai conștientizat faptul că noi oamenii avem și lumină și întuneric în interiorul nostru și e foarte important să integrăm ambele, pentru că cu cât reprimăm sau suprimăm sau exprimăm, poate fi și așa, întunericul din noi, cu atât acesta ne stăpânește. Și tu ai conștientizat aceste lucruri și îți dai seama de faptul că nu este nimeni de vină aici și tu știi să îți accepti responsabilitatea pentru viața ta, pentru starea ta de bine. Și soluția este, așa cum am spus, nu aceea de a suprima, reprima sau exprima negativitatea din noi. Soluția este aceea de a o simți, pentru că toți avem și frici, și temeri, și vinovății, și mâhnire, și furie, și toți avem aceste lucruri în interiorul nostru. Ideea e că nu este bine să le suprimăm, reprimăm, să le băgăm sub preș acolo. Eu nu simt așa ceva. Pe mine nu m-a înfuriat faptul că am văzut acea persoană care a aruncat țigara pe jos. Nu m-a înfuriat acest lucru. Nu simt furie. Eu nu am cum. Eu sunt un sfânt. Ei, lucrurile nu stau tocmai astfel și e necesar să ne dăm voie să simțim acea furie fără a reacționa. Să fim observatorul acelei stări negative fără a reacționa. Pur și simplu, ce simt eu acum? Simt furie, m-am furiat și odată ce vei da acelei stări, vei valida acea stare, odată ce tu vei valida acea stare de furie, cum este un exemplu de față, la un moment dat această furie se va dizolva de la sine, fără ca tu să o bagi sub preș, sau noi, sau eu, sau oricine, pentru că de regulă cam așa facem. Și asta nu din vina noastră, cât pentru că nu știm anumite lucruri, nu cunoaștem anumite lucruri și da, e greu să fim oameni, nu? Eu așa cred. E greu, dar e și frumos și merită, pentru că e frumos aici pe pământ. Eu mai vreau să mai trăiesc.
Văd pajul de cupe și cavalerul de bâte. Ceva ți-a stârnit curiozitatea. Ceva ți-a stârnit curiozitatea. Poate ți-ai deschis inima față de ceva anume. Hai să vedem persoana care vine înspre tine în următoarele 7-8 zile. 6 de bâte, poate fi vorba despre un leu sau un rac, văd și faetonul aici. O reușită, un succes, ești în centrul atenției sau această persoană este. Ok, avem regele de spade. Regele de spade este la baza pachetului și reprezintă un semn de aer sau poate reprezenta un semn de aer. Văd și turnul, te poate reprezenta și pe tine acest rege de spade, mai ales pentru că avem și turnul în spatele său. 9 de bâte. Ai trecut tu prin anumite lucruri aici ce ți-au frânt inima și te-au făcut să gândești și mai mult anumite lucruri. În engleză este termenul overthink, să gândești prea mult la anumite lucruri. Repet, întreabă-te ce simți despre acel lucru, pentru că odată ce tu dai o denumire a acelei stări din interiorul tău și o lași să fie acolo în tine, pentru că e acolo și are nevoie să fie validată și în același timp ai încredere că se va dizolva această stare negativă, se va dizolva. Starea ta naturală nu e aceea de furie, nu e aceea de mâhnire, nu e aceea de tristețe. Starea ta naturală este una de bucurie, este una de pace, împlinire, împăcare, nu știu, se spune că pacea, iubirea au cele mai înalte vibrații și astea sunt stările naturale ale fiecăruia dintre noi. Doar că, între timp, da, justiția în ceea ce simte această persoană, cavalerul de bâte în ceea ce gândește, aceste două cărți erau la început de citire. Pajul de cupe este în intențiile sale. Cavalerul de spade este în felul în care se arată această persoană. 7 de bâte în sentimentele tale față de această persoană. 8 de bâte reprezintă provocarea. Hierofantul în viitorul apropiat în următoarele 7-8 zile și ce vrea sinele tău înalt de la tine. Avem 4 de spade. Poate anumite granițe, poate o perioadă de pauză, poate o perioadă de pauză pentru vindecare în această conexiune. Asta nu înseamnă că iei pauză de la tot ce înseamnă socializare și conexiuni cu lumea din jur, conexiune cu lumea din jur. Dar cu această persoană, în această dinamică. Și hai să vedem ce simte această persoană. Avem justiția. Justiția este o carte care reprezintă și neutralitatea. Pentru mine foarte mult când văd această carte, justiția, mă gândesc la o persoană neutră, o persoană justă, okay? O persoană care este foarte mult logică, gândește lucrurile la rece, nu se implică emoțional atât de mult și pune lucrurile în balanță. O persoană echilibrată. Poate fi vorba despre o balanță chiar. De ce acest card justiția? În sentimentele sale. Nebunul. Nebunul vorbește despre un nou început. O trezire la viață. Și văd și 5 de bâte aici. La baza pachetului.
Poate să existe un anume conflict și o anumită tensiune, o simt, dar această persoană vrea un nou început aici cu tine. Și spun tensiune pentru că o simt și cu acest 5 de bâte și o simt și cu acest 7 de bâte din partea ta. Provocarea o reprezintă comunicarea, felul în care această persoană comunică sau felul în care voi comunicați. E ceva acolo care nu merge. De asemenea, poate lucrurile sunt prea dinamice aici. De ce? Regele de cupe. Regele de cupe și împăratul. Regele de cupe în provocare și împăratul. Cine este acest împărat? Ești tu sau este o altă persoană? Încerc să îmi dau seama cine este acest împărat. Pajul de cupe și cavalerul de monede. Cred că ești tu. Cred că ești tu. Și provocarea o reprezintă aici faptul că tu încerci să deții controlul cu orice preț. Ești foarte mult în energia ta masculină. Și nu spun că este un lucru rău. Este, da, este... Mai ales pentru bărbați e bine să fie în energia lor masculină, însă e necesar foarte mult să existe și un echilibru în fiecare persoană, și pentru mine și pentru un anume bărbat și pentru tine, cel care urmărești, să existe un echilibru între energia feminină și energia masculină. Să știi când să acționezi din energia masculină, și să știi când să strălucești pentru a atrage atenția și să hrănești conexiuni și să fii acea mamă care nutrește sentimente din acelea de mamă, chiar dacă ești bărbat, ok? Pentru că energia feminină ajută foarte mult la conectare, ajută foarte mult la relații și ne dă voie să fim vulnerabili. Pe când energia masculină este foarte mult în control, este foarte mult dominantă chiar. Și de aceea este important ca între doi parteneri de viață să existe acest echilibru, care se stabilește oricum până la urmă. Între energia feminină, eu sunt atât echilibrată atât în energia mea feminină cât și în cea masculină, știu când să acționez și știu când să nu, și soțul meu să fie echilibrat în energia sa feminină, să avem posibilitatea să ne conectăm, cât și în energia sa masculină. Ok. Sper că m-am făcut înțeleasă aici. Cred că cineva vrea foarte mult să dețină controlul aici și cam cade pe tine. Cu acest rege de cupe cade pe tine. De ce acest cavaler de spade? De ce acest cavaler de spade? Avem 10 de bâte și 3 de monede. Și regina de cupe. Uite, avem perechea, regele și regina de cupe. În felul în care se arată această persoană, poate este preocupată foarte mult de ceea ce înseamnă munca personală, de la muncă. Cred în același timp că vrea să se despovăreze de aceste poveri, de acest 10 de bâte, și cred că te apreciază și foarte mult. Cu acest 3 de monede și cavalerul de spade, e ca și cum ar vrea să vină cât ai clipi din ochi, să vină în direcția ta, mai ales cu acest cavaler de spade. Și te apreciază.
Și astfel se arată această persoană. Cavalerul de bâte este și 8 de cupe. Cavalerul de bâte este în gândurile acestei persoane. De ce acest cavaler de bâte și 8 de cupe? Încerc să-mi dau seama ce vor să spună aceste cărți. Cavalerul de monede. Cred că poate în trecut, da, și roata norocului. Poate în trecut această persoană a avut o atitudine asemănătoare cu aceasta a cavalerului de bâte și pentru ea, ok, pentru că nu e valabil pentru toată lumea, pentru această persoană și-a dat seama că nu este o atitudine constructivă aici și poate că este cazul, la asta se gândește, asta gândește această persoană, se pare. E cazul să preia o atitudine mai pragmatică. O atitudine precum aceasta a cavalerului de monede, care se mișcă încet, ok, este o persoană de încredere. Uneori parcă se mișcă prea încet, dar e mult mai pragmatică această atitudine și îl poate duce mult mai departe decât atitudinea aceasta a cavalerului de bâte. Și avem și 7 de bâte în sentimentele tale. De ce acest 7 de bâte? 9 de spade. Tu cred că ții la distanță această persoană. Poate fi vorba despre un leu. Ceva... Ai anumite granițe. Ce simți tu pentru această persoană? Hai să văd. Ce simți tu pentru această persoană? Turnul. E cartea ta. Și din nou 6 de bâte. Da, turnul mai poate să vorbească și despre atracție, dar cel mai mult simt că aici s-a întâmplat, a existat un moment de turn. Ceva ce a adus la multe griji și te-a determinat în același timp să te protejezi în această conexiune. Te-a determinat să conștientizezi că nu poți să fii atât de vulnerabilă pe cât ți-ai dori cu această persoană. Ai nevoie să stai în această bulă de protecție, bula ta de lumină, care să te protejeze de cei ce sunt intruzivi în viața ta. Și există și această bâtă, vezi tu, care e mai sus, e undeva mai aproape de tine. Dar și pe aceasta o ții la distanță. Poate fi vorba despre această persoană. Ok. Și de ce acest paj de cupe? De ce acest paj de cupe în intențiile acestei persoane? Poate vrea să își ceară iertare cu ceva anume, pentru că este și o carte care vorbește și despre așa ceva. 4 de monede și 5 de spade. Nu, cred că a fost un moment aici, un moment mai tensionat, un moment de turn, cum este denumit în tarot. Ceva s-a întâmplat aici între voi și pe tine te-a determinat să te retragi. De ce 4 de monede, pajul de cupe aici? De ce 4 de monede, pajul de cupe? 2 de spade. Și pajul de spade.
în intențiile acestei persoane. Văd o persoană care nu ia o anumită decizie aici. E ceva ce amână iarăși. Poate chiar în a-și cere iertare cu ceva anume. Poate fi chiar așa, cu acest paj de cupe. Amână ceva anume, nu se deschide. Hierofantul este în viitorul posibil în această situație și Hierofantul vorbește despre un angajament serios. Poate voi aveți o legătură la muncă, pentru că Hierofantul mai poate să reprezinte și o instituție. Mai poate fi vorba despre faptul că ai de a face cu un taur aici. Asul de bâte, 9 de cupe și asul de cupe. Măi, da, sunt cărți frumoase aici. Eu văd că lucrurile se vor îndrepta între tine și această persoană în viitorul apropiat. Poate unul dintre voi va cere sfatul unui consilier, al unui preot, al unei persoane de încredere. Și văd că lucrurile se vor îndrepta aici. Și văd un parteneriat. Cineva care vine înspre tine. Ok. 4 de spade este în ceea ce te sfătuiește sinele tău înalt, ok, și a venit acest card întors. Este vorba despre regele de spade. Știi cum văd aici? Și justiția. Sincer, pentru că am primit și acest rege de spade aici și am vorbit ușor că această carte te poate reprezenta pe tine, cu acest rege de spade cred că e foarte important pentru tine să simți ceea ce simți, dar să nu acționezi. Să fii observatorul acestei stări a tale din interior, pentru că e ceva aici ce pe tine te-a provocat extrem și te-a făcut să te retragi. Și dacă această persoană va veni înspre tine, pentru că văd asta și în viitorul apropiat, tu s-ar putea să ai tendința să acționezi din postura acestui rege de spade, o persoană extrem de rece și poate chiar răzbunătoare. Și nu este indicat acest lucru, pentru că avem și acest 4 de spade. Cumva să ai granițele tale, dar atât timp cât această persoană ți le respectă, aceste granițe, să nu... Ce vreau eu să spun e să acționezi precum o persoană neutră, care pune temeinic lucrurile în balanță. Și da, dacă tu în interiorul tău simți furie sau, ce știu eu, te-ai simțit dezamăgită pentru felul în care această persoană a acționat, dă-ți voie să simți acel lucru și nu reprima, însă nu acționa. Fii observatorul acelei stări, vezi ce îți transmite acel lucru. Ok, ce simt eu acum? Simt dezamăgire, simt furie. Și lasă acolo să fie, pentru că în timp, eventual poți să-ți mai adresezi anumite întrebări pentru că întrebările sunt foarte sănătoase pentru creierul nostru și pentru noi în genere. Și poți să îți mai adresezi anumite întrebări, însă nu acționa. Fii observatorul și nu eticheta, iarăși nu spune acest lucru este bun, acest lucru este rău, acest lucru este bun, acest lucru este greșit. Încearcă să nu etichetezi. Și lasă-te să simți. Dă-ți voie să simți această stare, pentru că altfel o suprimi, o reprimi în subconștientul, inconștientul tău și va răbufni în cele din urmă. Poate veni un moment din acesta de turn. Ok.
ce ar vrea să îți transmită această persoană. Nu pot să fac asta acum, nu știu, poate tu ai avut anumite așteptări și ai cerut un anume lucru acestei persoane, fie prin cuvânt, prin vorbă, fie prin atitudinea ta. Îmi e dor de sărutul tău. Avem la baza pachetului. Ok, și mai vreau să văd și un mesaj din partea oracolului creatorilor sacri. Ce mesaj avem din partea? Îmi place. Soul on Fire. Numărul 38. Știu că acest card mi-a căzut mie pentru când mi-am făcut o citire pentru anul 2025 suntem, nu? Și Soul on Fire este o carte care vorbește despre faptul că sufletul tău vrea să trăiască succesul. Este o carte chiar a succesului, a reușitei. Este o carte care, per ansamblu, vorbește despre așa ceva. Și asta, repet, asta nu înseamnă că trăiești doar în La Land. Îți dai voie să trăiești fiecare din sentimentele pe care tu le ai și asta e cheia. Asta e cheia. Văd hierofantul de 2 ori aici. Numărul 5. E cheia prin care tu poți să îți, am să spun, elevezi vibrația. E ca un lift pe care tu poți să îl folosești pentru a urca la nivel de vibrație. Pentru că se spune că, da, am să povestesc puțin, deși sunt cam destul de mult în citire acum, suntem la 27 de minute. Se spune că există acea scară a sentimentelor și există sentimente negative de la curaj în jos, cum este apatia, depresia, tristețea, anxietatea, furia, mândria, vinovăția și multe altele. Și de la curaj în sus, noi deja suntem pe pozitiv. Curajul se spune că are vibrația de 200. Dacă tu ajungi să îți găsești curajul în tine pentru a acționa, deja nu mai ești într-o stare de vibrație joasă și urci. Și în funcție de rezultat, tu astfel vei ajunge... Bine, poți să și greșești la început, dar curajul întotdeauna este răsplătit. În cele din urmă este răsplătit, de fapt. Și astfel poți să ajungi la recunoștință, la iubire, la pace, împăcare, seninătate, liniște sufletească. Dar trebuie să îți dai voie să simți acele stări negative, în niciun caz să le bagi sub preș, să le reprimi, suprimi sau să le exprimi în afară chiar. Pentru că avem tendința de multe ori, de cele mai multe ori, eu am mai pățit, să exprimăm ceea ce înseamnă negativitate în noi, furie sau, nu știu, tristețe. Și de fapt, o exprimăm puțin pentru a reprima restul. Dar tot nu ne dăm voie să trăim acele sentimente pentru ca ele să se poată dizolva. Da, cam atât pentru această citire, dragilor. Vă mulțumesc mult pentru faptul că îmi sunteți alături și pentru faptul că îmi dați voie să citesc din energia voastră. Dacă rezonați cu acest mesaj, nu uitați să vă abonați canalului, să mai treceți pe aici, să-mi lăsați o apreciere și un comentariu. Da, cam atât. Vă pup și vă iubesc. Toate bune!